Fraților, mă numesc Simon. Da, o să vă arăt găinile. Da, nu are nume, încă o să le pun. Avem aici niște rațe. Curcani. Ia uite ce frumos e. O găină. Sau două. A fost ploaie. Da, și hai să vă arăt dita mai curcanul de mare. Uitați-l. Ia uite-l, frate. Ia uite-l. E cât mine. Am luat 4 gâște. Un cocoș. Fără blană, la gât. Da. O răciușcă. Și un pui. Da, hai să vedem dacă a făcut ouă. El a clăcit. Hai să o lăsăm în pace. Da, hai să vedem dacă a făcut ouă. A făcut ouă? A făcut unul. A făcut mai multe. Calmează-te, calmează-te. Da. Cam acest cu acest videoclip. Da. Îmi plac curcan. Mie îmi plac curcanul ăsta. Ia! Ce frumos e. Ce ați, tată? Bă, și e și alb. Lasă King, cred că. Cam acest cu acest videoclip. Pa!